Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. Am zis că dacă tot vin sărbătorile, să fac și clipuri cu diverse montaje mai distractive. Acesta clar este pentru copii, este vorba de un titirez electronic ce are la bază schema bistabil cu două tranzistoare bipolare NPN. Acesta e PCB-ul, ok. El funcționează cu două baterii CR2032. Hai să le aranjăm un pic și apoi să trecem la lipit. În timp ce aranjam piesele, am observat că condensatorii ceramici de 100 de nano în mod normal sunt de 43 de nano. Sunt devalorizați. Am zis că or să fie înlocuiți cu aceștia. Aceștia sunt în regulă. Ia să vedem. Nici de față nu sunt chiar perfecți, dar e mult mai bine decât cei anterior. Să verificăm și pe celălalt. Să căutăm unul să fie aproape de cel de 94 de nano. Nu sunt critici, dar de 94, să vedem, căutăm unul la fel. Gata. Aceștia îi dăm la o parte și punem alți condensatori ceramici. Să trecem la lipit. Acestea sunt rezistoarele de 1 kΩ, iar cele de aici de 1 MΩ. Le-am sortat eu separat. Aici am pus în ordine aceasta: albastru, galben, verde și cu roșu. Pe cablaj avem notat plusul diodelor, LED-urilor. Avem notat și rezistoarele, ce valoare au fiecare, e în regulă. Ca de obicei, o să montăm rezistoarele. Păi da, mici, mici rezistoarele astea, mă. Nu deranjează cu nimic, dar totuși sunt așa de micuțe. Ca să vă faceți o idee cât de mici sunt, o să pun lângă ele un rezistor de sfert de watt, de 250 de mW. Vedeți cât de mici? Ok. Adăugăm la început flux. Verificat, rezistoarele sunt puse în regulă, acolo unde trebuie. Am lipit doar o parte ca să știu că s-a așezate bine. Acum pot lipi lejer și cealaltă parte. Să mai verificăm o dată lipiturile, să fie în regulă. Să lipim, să punem lângă tranzistoarele bipolare. Tranzistoare bipolare 9013. Ce denumire de tranzistoare. Denumire de alea strane, de ale chinezilor. S-a obișnuit cu BC547, BC107, dar nu... Se pare că astea alimele, condensatoarele nu prea intră, pentru că are distanța între pini cam măricică. O să-i punem înapoi pe cei anteriori, chiar dacă nu respectă valoarea. Gata, a fost puși în regulă și acum să-i lipim. Ce mai avem de lipit? Hai să lipim și switch-ul acesta cu un fel de arc înăuntru. Practic acesta închide circuitul la centrifugă. Odată ce rotești, chestia de înăuntru, arc cu capătul acestui arc, atinge de celălalt terminal de sus, de terminal de sus. Da? Și închide circuitul. De aici până aici. Prima dată când văd asemenea switch. Cred că am uitat să înregistrez când am pus LED-urile, dar nu contează. Și acum pot lipi și celelalte terminale.
Trebuie să lipim și suporții pentru baterii. Unul aici, iar celălalt aici. Și gata. Aproape. Mai trebuie să punem bateriile și cu aceste chestii. Hai să curățăm înainte cu alcool izopropilic, partea asta. Nu e obligatoriu, dar să punem și șurubul acela din centru, axul acesta, să-l punem așa, așa, este pus, urmează bateriile, una aici și una aici. Am stins lumina să se vadă mai bine și ia să vedem. Scuze. Pe cameră se vede mai straniu, dar în realitate se vede mai bine. Cam aici se termină clipul privind titirezul electronic. Dacă v-a plăcut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă și abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune! La revedere!